sunt Sky și acesta este primul meu video în care vom face provocări nebune 1. Deci prima provocare știu că este... N-am mai luat foaia ca să știu. Deci prima provocare este ca să stau capul în zăpadă 1 minut. Deci ce avem acum? Stai să așez. Gata. Treizeci patru, 35, 36. Cincizeci patru, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Gata. Gata. Ne scuzați că sunt așa, dar eu vă fac tot provocarea, fiecare mă duc și la joacă. Și a doua provocare este, care să aleg eu, trebuie să fac un înger. Nu cam, hai să fac. Și tot lângă. Aoleu, stai să mă așez. Gata. Mamă, și din picioare. Ce? Și din picioare, așa. Așa. Știți că arată ca un înger. Gata, arată. Arată, Da, după... Filmează-vă dacă a ieșit ceva. A ieșit. A ieșit. Gata. Și? Cea treia provocare este, care o să aleg eu, este că la Scorpion Hâr, ale prietenul meu, trebuie să mă joc în zăpadă ca nebun. Vreau cu amul. Hai să mă pregătesc. Gata, mă. Gata. Nu, și acum urmează o provocare, este să mă spăl pe față de 2 ori cu 2 pumni mari. Hai, nu acum. Da, îngerul să iau de aici. 2 pumni. A, de la un înger. Uitați. Vezi? Da. Mi-au bătut. Se vede bine? Da. 3, 2, 1 și... Hai și încă o dată. Ia uite. Se vede? Gata, bă! Și a treia este a cincea provocare. Trebuie ca să țin tare. Primiți Colinda. Primiți Colinda! Este provocarea a 6-a. Deci, este ultima. Vedeți care și zăpadă. Este provocarea de la Mario. Mi-a zis trebuie să vând zăpadă, dar n-a zis dacă sunt oameni. Deci hai să vindem. Vinde zăpadă! Zăpadă! Vinde zăpadă! Vinde zăpadă! Zăpadă! Stai mă, mai reau zăpadă! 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 Vinde zăpadă! Zăpadă, bă, băte, mă! Zăpadă la kilogram! Alb, bă, bine să n-am mai văzut! Alb sau neagră, de care doriți! Zăpadă! Zăpadă! Gata, de nu vrea nimeni, bag cea din apă, în pauză. Deci pentru azi a fost cam atât. Asta cu să vindă zăpadă, nu mi-a plăcut, dar a trebuit să o fac. Celelalte provocări, o să le fac, mă scuzați că nu le-am luat pe dumneavoastră, deci o să le fac data viitoare când o să mai fac. Dar nu uitați să lăsați cel puțin să strângem 20 de like-uri dacă vreți să fac motorul videoclip provocări nebune 2. Deci pentru azi a fost cam atât. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Deci la revedere! Bye.